Acum 2000 de ani, oamenii nu aveau frigidere, magazine sau transport rapid de alimente. Tot ce mâncau depindea de pământul din jurul lor, de anotimp și de cât de bogată era familia în care se născuseră. Alimentația nu era variată, ci simplă, repetitivă și strict legată de supraviețuire. Baza alimentației o constituiau cerealele, în special grâul, orzul și meiul. Acestea erau consumate sub două forme principale, fie fierte în apă sub forma unui terci gros și sățios, numit puls, fie măcinate și coapte sub formă de pâine. Această pâine nu era pufoasă, ci densă, uscată și destul de greu de mestecat. Pentru proteine, romanii se bazau pe leguminoase precum lintea, năutul și bobul, o rudă apropiată a fasolei de astăzi, care le ofereau forța necesară pentru munca fizică. Peștele era și el vital. Pentru a preveni alterarea, acesta era conservat prin sărare intensă. De asemenea, foloseau frecvent garum, un sos din pește fermentat în sare, pe care îl adăugau peste aproape orice pentru a da un gust unei diete monotone. Pe lângă leguminoase, meniul era completat de legume de sezon, esențiale pentru vitamine și fibre. Varza era considerată regina legumelor, consumată crudă cu puțin oțet sau fiartă. Ceapa și usturoiul erau consumate zilnic de muncitori și soldați, fiind ieftine și oferind un plus de aromă. Prazul și sfecla, foarte populare în gospodăriile simple, gătite des în supe dense. Măslinele, o sursă constantă de energie și grăsimi sănătoase, nelipsite de pe masa oricărui om de rând. De asemenea, uleiul de măsline era o sursă principală de grăsimi, fiind folosit atât pentru gătit, cât și pentru conservarea alimentelor. Brânza de oaie sau capră și fructele, precum smochinele și strugurii, completau mesele romanilor de rând. La capitolul hidratare, romanii beau atât apă cât și vin, însă vinul era adesea diluat cu apă. Vinul din antichitate era de regulă mai dens, mai acru și mai concentrat decât vinul modern, adesea cu un conținut mai ridicat de alcool și impurități, deoarece tehnicile de filtrare și fermentare nu erau la nivelul celor de astăzi. Din acest motiv, băut nediluat era considerat prea puternic și chiar nepotrivit pentru consum zilnic. Un amestec foarte folosit, mai ales în armată, era posca, apă amestecată cu oțet de vin. Romanii, în special soldații, o beau pentru că era ieftină, ușor de transportat și se păstra mai bine pe drumuri lungi decât apa obișnuită. Gustul era acru, dar practica era clară, hidratare sigură în condiții grele, fără riscul ca băutura să se altereze rapid. În aceeași societate, prăpastia dintre săraci și bogați era vizibilă chiar pe farfurie. În timp ce omul de rând mânca pentru a supraviețui, elita Romei mânca pentru a-și etala puterea. Dacă pentru popor masa însemna un bol de terci, pentru bogați era un spectacol al excesului. Ospățurile lor durau ori întregi și implicau delicatese ce sfidau geografia. Pește rar, precum murena sau vânat, precum mistreț, și fructe exotice, cum ar fi smochinele din Caria, curmalele din Iudeea sau piersicile aduse din Persia, pe care un om obișnuit nu le vedea într-o viață întreagă. Totul era despre rafinament dus la extrem. Vinul nu era băut simplu, ci îmbunătățit cu miere, condimente scumpe precum scorțișoara, piperul negru sau alb și infuzat cu petale de flori, pentru a crea buchete aromate unice. Se consumau alimente rare, măruntaie de fazan sau carne de mistreț, gătită cu sosuri complexe bazate pe vin, miere și garum, acel sos fermentat din pește extrem de apreciat. Mâncarea era adesea prezentată într-un mod teatral, cu bucate care imitau forme de animale sau decoruri întregi realizate din legume și carne, totul pentru a impresiona oaspeții și a le sublinia statutul social.
În timp ce majoritatea imperiului își găsea energia într-un bol de terci și o bucată de pâine densă, elitele romane transformau masa într-un instrument de dominație politică și socială. Acolo, între două feluri de mâncare exotice și o cupă de vin condimentat, se decideau adesea destinele imperiului. O singură civilizație nu poate spune întreaga poveste a lumii antice. În următorul episod mergem mai departe și pătrundem într-o altă lume, cu alte gusturi, alte obiceiuri și o altă viziune asupra mesei. Abonează-te pentru a continua călătoria.